Rugăciunile de seară. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindeni ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dădătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată necurăția și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum, ca un milostiv, și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule veșnice și împărate a toată făptura, Cel ce mai învrednicit a ajunge până în acest ceas, iartă-mi păcatele ce am făcut în această zi, cu lucrul, cu cuvântul și cu gândul, și curățește, Doamne, smeritul meu suflet, de toată spurcăciunea sufletului și a trupului. Și-mi dă, Doamne, într-o această noapte a trece somnul în pace, ca sculându-mă din ticălosul meu așternut, bine să plac preasfântului Tău nume în toate zilele vieții mele și să calc pe vrăjmașii cei ce mă luptă, pe cei trupești și pe cei fără de trup. Și mă izbăvește, Doamne, de gândurile cele deșarte care mă spurcă și de poftele cele rele, că a Ta este împărăția, puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Atot țiitorule cuvinte al Tatălui, însuți fiind desăvârșit, Iisuse Hristoase, pentru multă milostivirea Ta, nu te depărta niciodată de mine, robul Tău, ci odihnește întru mine pururea, Iisuse, Cel ce ești păstor bun al oilor Tale. Nu mă da ispitei șarpelui, nici nu mă lăsa în pofta satanei, că sămânța putrejunii este întru mine. Tu, Doamne, Dumnezeule, Cel căruia ne închinăm, Împărate Sfinte, Iisuse Hristoase, dormind eu, mă păzește cu lumina cea neîntunecată, cu Duhul Tău cel Sfânt, cu care ai sfințit pe ucenicii Tăi. Dă-mi, Doamne, și mie, nevrednicului robului Tău, mântuirea Ta în așternutul meu. Luminează mintea mea cu lumina înțelegerii Sfintei Tale Evanghelii, sufletul meu cu dragostea crucii Tale, inima mea cu curăția cuvintelor Tale,
trupul meu cu patima ta cea nebiruită, cugetul meu cu smerenia ta îl păzește și mă ridică în vreme cuvioasă spre a ta slăvire, că preamărit ești cu cel fără de început al tău, Părinte, și cu preasfânt Duh în veci. Amin. Doamne, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhule adevărate, milostivește-te spre mine, păcătosul, robul tău, și mă miluiește și-mi iartă mie, nevrednicului, toate câte am greșit ție astăzi ca un om, și nu numai ca un om, ci și mai rău decât dobitocul. Păcatele mele, cele de voie și cele fără de voie, cele știute și cele neștiute, care sunt din tinerețe, din obiceiul cel rău, din voia cea slobodă și din lene, ori de m-am jurat cu numele tău, ori de l-am hulit în gândul meu, sau pe cineva am ocărât, sau pe cineva am clevetit în mânia mea, sau am scârbit, sau de ceva m-am mâniat, sau am mințit, sau fără de vreme am dormit, sau vreun sărac a venit la mine și nu l-am ostenit, sau poate pe fratele meu l-am scârbit, sau m-am sfădit, sau pe cineva am osândit, sau m-am mărit, sau m-am trufit, sau stând la rugăciune mintea mea s-a îngrijit de vicleniile acestei lumi, sau răzvrătire am cugetat, sau prea m-am săturat, sau m-am îmbătat, sau nebunește am râs, sau ceva rău am cugetat, sau frumusețe străină am văzut și cu dânsa mi-am rănit inima, sau ce nu se cade am grăit, sau de păcatele fratelui meu am râs, iar păcatele mele sunt nenumărate, sau de rugăciune nu m-am îngrijit, sau altceva rău am făcut și nu-mi aduc aminte, că acestea toate și mai mari decât acestea am făcut. Miluiește-mă, stăpâne și făcătorul meu, pe mine, leneșul și nevrednicul robul tău, și mă ușurează și mă slobozește și mă iartă ca un bun și de oameni iubitor. Ca în pace să mă culc și să dorm eu, păcătosul, și necuratul, și ticălosul, și să mă închin, și să cânt și să preaslăvesc prea cinstitul numele tău, împreună cu al Tatălui și al unuia născut Fiului lui, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, orice am greșit în această zi cu cuvântul, cu lucrul și cu gândul, ca un bun și iubitor de oameni, iartă-mi. Somn cu pace și fără scârbă dăruiește-mi. Pe îngerul tău cel apărător îl trimite să mă acopere și să mă păzească de tot răul. Că tu ești păzitorul sufletelor și trupurilor noastre și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, întru care am crezut și al cărui nume mai vârtos decât tot numele îl chemăm, dă-ne nouă iertare sufletului și trupului, celor ce mergem spre somn, păzește-ne de toată năluca și fără de întunecata dulceață potolește pornirea poftelor, stinge aprinderea zburdării trupești și ne dă în curăție a viețui cu lucrurile și cu cuvintele, ca dobândind viață cu fapte bune, să nu cădem din binele tău cel făgăduit, că bine ești cuvântat în veci. Amin. Preacurată și binecuvântată de Dumnezeu născătoare Marie, Maica cea bună a bunului împărat, varsă mila Fiului tău și Dumnezeului nostru spre pătimașul meu suflet și cu rugăciunile tale mă îndreptează spre fapte bune, ca cealaltă vreme a vieții mele, fără de prihană să o trec, și prin tine raiul să dobândesc, Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ești una curată și binecuvântată. Îngerul lui Hristos, păzitorul meu cel sfânt și acoperitorul sufletului și trupului meu, iartă-mi toate câte am greșit în ziua de astăzi și de toată viclenia vrășmașului meu celui potrivnic mă izbăvește, ca să nu mă mânii cu niciun păcat pe Dumnezeul meu și te roagă pentru mine păcătosul și nevrednicul rob, ca să mă arăți vrednic bunătății și milei preasfintei treimi și Maicii Domnului meu, Iisus Hristos, și tuturor sfinților. Amin.
Apărătoare Doamnă, pentru biruință mulțumiri, izbăvindu-ne din nevoi, aducem ție, născătoare de Dumnezeu, noi robii tăi. Ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, izbăvește-ne din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te, Maică pururea Fecioară. Fecioară care ești pururea slăvită de Dumnezeu născătoare, Marie, Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru, primește rugăciunile noastre și le du Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ca să se mântuiască și să lumineze pentru Tine sufletele noastre. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. De Dumnezeu născătoare, Fecioară, nu mă trece cu vederea pe mine păcătosul, celui ce-mi trebuie al Tău ajutor și a Ta folosință, că spre Tine nădăjduiește sufletul meu și mă miluiește. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, Trăime Sfântă, slavă Ție. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe Tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine, cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu, te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale preacuvioșilor părinților noștri și ale tuturor sfinților Tăi, mântuiește-mă pe mine păcătosul. Stăpâne, iubitorule de oameni, au doar nu mi va fi mie acest pat groapă? Sau încă vei mai lumina ca ziua ticălosul meu suflet? Iată, groapa îmi zace înainte și iată moartea îmi stă de față. De judecata Ta, Doamne, mă tem și de munca cea fără de sfârșit, iar a face rău nu mai contenesc. Pe Tine, Domnul Dumnezeul meu, pururea temânii și pe preacurata Maica Ta și pe toate puterile cerești și pe Sfântul Înger, păzitorul meu. Și știu, Doamne, că nu sunt vrednic de iubirea Ta de oameni, ci vrednic sunt de toată osânda și munca. Ci rogu-te, Doamne, mântuiește-mă după mulțimea bunătății Tale, că de vei mântui pe cel drept nu e lucru mare, iar de vei milui pe cel curat nu este nicio minune, că sunt vrednici de mila Ta, ci spre mine păcătosul să faci minuni cu mila Ta, într-o aceasta să arăți iubirea Ta de oameni, ca să nu biruiască răutatea mea, bunătatea și milostivirea Ta cea nespusă, ci, precum voiești, tocmește pentru mine lucrul. Mă închin Ție, Preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită. Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, cred întru Tine și Te mărturisesc și Te slăvesc, mulțumesc-ți și Te laud, cinstesc-te și Te prea înalți și Te rog, miluiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău pentru numele Tău. Mă închin Ție, Preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită. Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, cred întru Tine și Te mărturisesc și Te slăvesc, mulțumesc-ți și Te laud, cinstesc-te și Te prea înalți și Te rog, miluiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău pentru numele Tău. Mă închin Ție, Preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită. Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, cred întru Tine și Te mărturisesc și Te slăvesc, mulțumesc-ți și Te laud, cinstesc-te și Te prea înalți și Te rog, miluiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău pentru numele Tău. Mă închin Ție, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, care ai arătat nouă lumina cea adevărată cu nașterea Ta, împărăteasa cerului și a pământului, nădejdea celor fără de nădejde, ajutorarea neputincioșilor și împăciuitoarea tuturor păcătoșilor. Tu mă acoperă și mă apără de toate nevoile și împresurările sufletești și trupești și îmi fii folositoare cu prea puternicile Tale rugăciuni, rog-mă.
Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, primește această puțină rugăciune și o du Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ca să mântuiască și să lumineze pentru Tine sufletele noastre. Toate puterile cerești, scaune, domnii, începătorii, stăpânii, puteri, heruvimi, serafimi, arhangheli și îngeri, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine păcătosul, rogu-mă și mă cuceresc vouă. Sfinte și mare prorocule Ioane, înainte mergătorule și botezătorul Domnului, cel care ai pătimit pentru Hristos și ai luat îndrăzneală către Stăpânul, roagă-te pentru mine păcătosul, ca să mă mântuiesc pentru rugăciunile tale. Sfinților ai lui Dumnezeu, apostolilor, prorocilor, mucenicilor, arhiereilor, pusnicilor, temătorilor de Dumnezeu, drepților, locuitorilor în pustie, călugărilor, patriarhilor și toți sfinții care ați pătimit pentru Hristos și ați câștigat îndrăzneală către Stăpânul, rugați-vă pentru mine păcătosul, ca să mă mântuiesc pentru rugăciunile voastre. Sfinte Ioane Gură de Aur, cu Vasile cel Mare, cu Grigorie de Dumnezeu Cuvântătorul și cu Făcătorul de minuni Nicolae și cu toți sfinții începători ai preoției, ajutați-mi și mă miluiți cu rugăciunile și ajutorul vostru. Toate sfintele femei, mironosițe, mucenice, temătoare de Dumnezeu și fecioare, care ați slujit lui Hristos cum se cade, rugați pe Dumnezeu pentru mine păcătosul. Cea nebiruită și dumnezească putere a cinstitei și de viață purtătoarei crucii Domnului, nu mă lăsa pe mine păcătosul, ci cu puterea ta mă acoperă de toată ispita cea trupească și sufletească. Preacurată Stăpână de Dumnezeu Născătoare, nădejdea tuturor creștinilor, pentru că altă îndrăzneală și nădejde nu am, fără numai pe tine, cea cu totul nevinovată, Stăpâna mea și Doamnă de Dumnezeu Născătoare, Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru, pentru aceea mă rog. Miluiește-mă și mă izbăvește de toate răutățile mele și roagă pe milostivul tău Fiu și Dumnezeul meu, ca să miluiască ticălosul meu suflet, să mă izbăvească de veșnicile munci și să mă învrednicească împărăției sale. Sfinte Îngere, păzitorul meu, acoperă-mă cu aripile bunătății tale și izgonește de la mine toată lucrarea cea rea a diavolului și roagă pe Dumnezeu pentru mine păcătosul. Luminează ochii mei, Hristoase Dumnezeule, ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cândva să zică vrăjmașul meu, întăritu m-am asupra lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sprijinitor sufletului meu, fi Dumnezeule, că umblu prin mijlocul a multe curse. Izbăvește-mă de ele și mă mântuiește, bunule, ca un iubitor de oameni. Și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Preaslăvită Maica lui Dumnezeu, care ești mai sfântă decât sfinții îngeri, neîncetat te cântăm cu inima și cu gura, mărturisindu-te că Tu ești de Dumnezeu născătoare, căci cu adevărat ne-ai născut nouă pe Dumnezeu întrupat și te rogi neîncetat pentru sufletele noastre. Și ne dă nouă, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului și ne păzește pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecata și cea de noapte patimă a dulceții. Contenește întărâtările patimilor, stinge săgețile vicleanului cele aprinse și cele pornite asupra noastră cu vicleșug. Zburdările trupului nostru le potolește și tot gândul nostru cel pământesc și trupesc îl adormi. Și ne dăruiește nouă, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată nălucirea satanei nestrămutat. Și ne scoală în vremea rugăciunii întăriți întru poruncile tale și pomenirea judecăților tale întru noi nestricată având-o. Cuvântare de slava ta în toată noaptea ne dăruiește, ca să cântăm și bine să cuvântăm și să slăvim prea cinstitul și prea încuviințatul numele tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preaslăvită pururea Fecioară, binecuvântată de Dumnezeu Născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeul nostru și cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Slăbește, lasă, iartă, Dumnezeule, greșelile noastre, cele de voie și cele fără de voie, cele cu lucrul și cu cuvântul, cele cu știința și cu neștiința, cele din noapte și din zi, cele cu mintea și cu gândul, toate le iartă nouă ca un bun și iubitor de oameni. Pe cei ce ne urăsc și ne fac nouă strâmbătate, iartă-i, Doamne. Celor ce ne fac bine, fă-le bine. Fraților și rudeniilor noastre, dăruiește-le cererile cele către mântuire și viață veșnică. Pe cei ce sunt într-o neputință, cercetează-i și vindecare dăruiește-le. Pe cei de pe mare o cârmuiește-i. Cu cei călători împreună călătorește, poporului la oaste ajută-i. Celor ce ne slujesc și ne miluiesc pe noi, iertare păcatelor dăruiește-le. Pe cei ce ne-au poruncit nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, miluiește-i după mare mila Ta. Pomenește, Doamne, pe cei mai înainte adormiți, părinții și frații noștri și le fă lor odihnă, unde cercetează lumina feții Tale. Pomenește, Doamne, pe frații noștri, cei robiți, și izbăvește de toată înconjurarea. Pomenește, Doamne, pe cei ce aduc roduri și fac bine într-o sfintele Tale biserici și le dă lor cererile cele către mântuire și viață veșnică. Pomenește-ne, Doamne, și pe noi, smeriții, păcătoșii și nevrednicii robii Tăi. Luminează mintea noastră cu lumina cunoștinței Tale și ne îndreptează în calea poruncilor Tale pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioara Maria și ale tuturor sfinților Tăi, că bine ești cuvântat în vecii vecilor. Amin. Să se scoale Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii Lui și să fugă de la fața Lui cei ce-L urăsc pe dânsul. Să piară cum piere fumul, cum se topește ceara de la fața focului, așa să piară dracii de la fața celor ce iubesc pe Dumnezeu și se însemnează cu semnul crucii și zic cu veselie: Bucură-te, prea cinstită și de viață purtătoare crucea Domnului, care alungi pe diavoli cu puterea celui ce s-a răstignit pe tine, a Domnului nostru Iisus Hristos, și s-a pogorât la iad și a călcat puterea diavolului și te-a dăruit nouă pe tine, cinstită crucea sa, spre izgonirea a tot pismașul. O prea cinstită și de viață purtătoare crucea Domnului, ajută-mi cu Sfânta Doamnă, Fecioară de Dumnezeu Născătoare, și cu toți sfinții în veci. Amin. Îngrădește-mă, acoperă-mă și mă păzește, Doamne, cu puterea cinstitei și de viață purtătoarei crucii Tale, depărtând de la mine tot răul. Amin. În mâinile Tale, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul meu, îți încredințez sufletul meu. Păzește-mă, binecuvintează-mă, miluiește-mă după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale. Și viață veșnică îmi dăruiește. Amin.